Voi începe simplu. Eu sunt Omis și voi face o etalare astăzi pentru început cu oracolul fazelor lunare, în care voi extrage 3 carduri și acum mă simt inspirată. De fapt, când m-am dus la cutiuța în care îmi țin toate cărțile și cardurile de oracol și tarot, am simțit să pun mâna pe acest oracol. Se numește oracolul fazelor lunare. Este foarte simplu, foarte eficient, cu mesaje foarte clare. Le-am probat întâi multă vreme pe mine ca să văd dacă funcționează și de fiecare dată am extras exact cardurile care m-au inspirat și care au fost potrivite pentru mine. Prima carte, pe ziua de astăzi, emoțiile sunt la apogeu. Aici vorbim de o super lună în care, așa cum simțim că suntem plini uneori, cum suntem plini și suntem plini de noi și în noi, așa sunt emoțiile resimțite în deplinătate. În deplinătate. Hai să vedem ce spune al doilea card. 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 Între timp, da, al doilea card apare. Este luna nouă în semnul Berbecului. Berbecul este semn de foc, după cum toată lumea știe. A sosit momentul să treci la acțiune. După ce emoțiile sunt la apogeu, este clar vorba aici de un mesaj sentimental. Clar este vorba de un mesaj sentimental, pe plan sentimental. Atunci când simțim că trebuie să acționăm, hai să acționăm. Emoțiile sunt la apogeu, a sosit momentul să treci la acțiune. Și ultimul mesaj, definitoriu, aș zice, este luna în creștere, energia devine din ce în ce mai puternică de la o zi la alta. Deci toate mesajele se leagă între ele. Emoțiile sunt la apogeu, a sosit momentul să treci la acțiune și energia devine din ce în ce mai puternică de la o zi la alta. Vă doresc să vă bucurați de mesaje, să le luați în seamă și să acționați după cum vă spune inima și sufletul. O zi bună vă doresc! Pe data viitoare!